Salut! Eu sunt Daniel și astăzi vreau să prezint CNC-ul de la Wizmaker Artisan 01. Acesta este kitul complet care conține CNC cu 3 axe, axa rotativă care este independentă de celelalte 3, sistemul de aspirare cu hotă și prindere magnetică ca să putem schimba freza și sistem de prindere menghină care se prinde pe masa de lucru și în ea prindem materiale mai mici, bucăți de metal, brelocuri și alte lucruri mici pe care vrem să le prelucrăm, să le gravăm. În videoclipul de astăzi voi arăta cum se asamblează și vom face câteva teste, iar în următorul videoclip voi face un test cu axa rotativă în care voi încerca să fac câteva mânere de unelte pentru pielărie și un fus de pielărie pentru a finisa cantul la piele. Dar mai am de învățat cum se programează axa rotativă și partea de aspirare vom testa la fel atunci. Acum voi pune câteva cadre și voi explica cum am montat acest CNC și vom face câteva teste. Demontăm hota că nu avem nevoie de ea. Bun. Acest gantry vine separat, toată partea asta vine gata montată. Se montează simplu 4 șurube aici, 4 șurube în cealaltă parte. Mai trebuie montat acest pat de cablu. Se mufează ușor, fiecare sunt la locul lor. La acest pat de cablu 2 șurube aici sus, 2 șurube jos. Alte 4 șurube la acest suport de freză. Suportul pentru telecomandă mai bine prins și trebuie mufate fiecare motoraș. Cablul e tras până la el, trebuie doar făcut mufarea. În timp ce eu vorbesc o să fie arătat și secvențe din partea de montaj, cum am montat-o. Așadar, sistemul de comandă se poate face din telecomandă. Programul care vrem să-l prelucrăm se pune pe stick. Se introduce stick-ul în acest locaș și din telecomandă selectăm ce dorim să prelucrăm, setăm originea, cu această probă măsurăm freza, ea și automat dimensiunea câtă e, dăm start și el își face lucru. Câteva date tehnice. Masa de lucru este de 42 ori 42 cm. Acesta vine dat jos, eu l-am montat pentru că vreau să lucrez cu el, dar dacă vrem să lucrăm pe toată masa, acesta nu are ce căuta aici, deoarece se lovește. Deci, 42 pe 42, freza de 300 de W, viteza maximă de deplasare de 2000 de mm pe minut. Este ușor de montat, un pic greu, are în jur de 30 de kg, 25-30 cu toate ansamblele. Se poate monta aici spindle de 500 de W, de 300 care este acum, sau modul pentru diodă pe laser. Doar că viteza de deplasare pentru laser mi se pare mult prea mică și destul de ineficient. Laserele cu diodă de obicei au sisteme mult mai simplu de ghidaj și le permite transmisia pe curele, nu pe șurube, le permite să aibă o viteză de deplasare mult mai rapidă și atunci terminăm ce avem de gravat mult mai repede. Bun, îi dăm drumul, facem un homing și am făcut deja o gravare, o să pun în timp ce discut și secvențe de la această gravare. Facem homing-ul și am pregătit aici pe laptop un mic programel cu un text pe care îl vom grava pe această placă. După care mai montăm și o bucată de PFL alb, mai gravăm ceva pe ea și revin cu concluzii. Tot ceea ce avem nevoie se găsește pe acest stick care este inclus în tot pachetul. Dar la fel putem conecta
CNC-ul la laptop și lucrează de pe laptop sau de pe stick direct și atunci laptopul nu mai este nevoie decât prima programare până facem programul. Bun. Aici butonul jos. La prima pornire cere eloare. La prima pornire trebuie făcută homing-ul. Să-și găsească originea. Nu pot să cred. Bun, am schimbat freza din nou. Am folosit una mai micuță ce aveam pe aici. Și mai facem o probă să vedem ce se întâmplă. N-am dat adâncimea de ajuns de mare și freza a rupt numai pentru că e uzată. Dar ca idee
Acum, în încheierea acestui video, am văzut în mare parte cum funcționează. Pentru următorul video în care voi testa partea rotativă, să facem o probă să vedem că se învârte. Selectăm A pe 10 și se învârte. De pe telecomandă se poate mișca orice invers. Orice axă. Pentru a reduce vibrațiile la tăiere sau gravare, piesa trebuie să fie prinsă foarte bine, nu în 2 puncte cum am prins eu, ci cel puțin în 4. Prinsă bine, strânsă de masă, freza strânsă bine, cât mai subțire, cât mai scurt posibil, pentru a reduce vibrațiile. Și având vibrații, se uzează și rulmenții și iese gravura sau tăierea mai urâtă și avem riscul foarte mare de a rupe freza. Atunci când măsurăm freza fie din telecomandă, fie din softul candle cu care a venit laserul, trebuie avut grijă, ați observat un pic de neatenție, nu s-a salvat cotele frezei și am dat originea, a rupt freza. Voi studia și voi rezolva problema cu axa rotativă. Problema mea, nu problema ei, că ea funcționează, trebuie să învăț eu cum funcționează mai exact. Dacă aveți întrebări, teste care aș putea să le fac, gravuri care v-ar interesa, merge foarte bine pe sculptură. E încet, durează câteva ore o sculptură mai complexă, dar nu consumă multă energie și pentru un atelier hobby, un atelier la început, este o unealtă bună, în special dacă spațiul este limitat, dar cu cât producția crește, cerințele sunt mai mari și necesarul de lucru va fi tot mai mare. Bun, acestea fiind spuse, mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la episodul 2 în care voi face o sculptură mai mare, voi face și o sculptură 3D. Voi mai studia și partea de măsurare a frezei, să vedem ce se întâmplă, de ce nu salvează. Dacă aveți întrebări, vă aștept în comentarii. Mulțumesc!